Emisiune prezentată de MAM Bricolaj, Pastel Ceramica, Alumil, eficiență termică și confort, design radar iluminat arhitectural. Crearea unui proiect de design interior are ca element indispensabil și iluminatul. Corpurile de iluminat sau accesoriile plasate profesionist pot da o nouă dimensiune unui spațiu. Lumina de bună calitate creează adâncime și înălțime, creează lucruri primitoare și atrage atenția asupra celor mai impresionante zone. Lumina arhitecturală este unul dintre elementele cheie ale designului interior și despre el vorbim astăzi la Casa Magazin. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarea jumătate de oră să vedem mai întâi subiectele. Astăzi la Casa Magazin. Amenajare interioară. Clasicul întâlnește industrialul. Arad. Eveniment dedicat comunității de arhitecți. Designul corpurilor de iluminat. Art Deco se întoarce. Sisteme performante de tâmplărie. Victor Grosu ne explică importanța luminii în designul de interior. Următorul proiect de amenajare abordează stilul industrial într-o manieră contemporană. Ce înseamnă acest lucru vedeți imediat. Am tot vorbit despre modul în care ar trebui amenajate locuințele care au ca destinație închirierea atât în regim hotelier cât și pe termen lung. Astăzi vă prezentăm un proiect de amenajare pentru un apartament de 2 camere care are ca scop închirierea în regim hotelier, dar și ca spațiu de locuit. Ideea principală a acestei amenajări a fost un apartament pentru închiriat în regim Airbnb. Pe lângă acest aspect, beneficiarii își doresc să îl viziteze și să locuiască în acest spațiu în momentul în care vin în țară. A fost o amenajare tip cosmetizare. Am adus în spațiu elemente precum cărămida aparentă, vopsea decorativă cu textură de beton aparent, elemente metalice, diverse placări precum bric ceramic alb în zona bucătăriei, finisaje metalice precum cupru, metal vopsit în câmp electrostatic negru. Amenajarea antrocromatică veselă îmbină cu succes elementele clasice cu cele industriale, emanând o energie masculină. Încă de la intrare te întâmpină un living cu bucătărie open space, unde delimitarea zonelor de zi s-a realizat inteligent cu ajutorul corpurilor de mobilier. Living-ul este compus dintr-o compoziție media, în care avem această superbă canapea colorată. Am propus acest mural cu tot așa o compoziție cromatică destul de jucăușă, care să redea un spațiu vioi. Am mers cu o comodă media de sine stătătoare, care are în spate o structură custom făcută, realizată din 2 zone de depozitare, 2 etajere și un suport de televizor realizat din MDF vopsit și frezat. Bucătăria amenajată în aceeași notă jucăușă combină cromatica veselă cu electrocasnicele în stil retro și bateriile vintage. Pentru partea de bucătărie ne-am dus cu un mobilier frezat pe o direcție clasică, vopsit un verde mat, pe care l-am combinat cu elemente precum cupru și metal negru. Zona de contrablat este, precum vă spuneam, placată cu un bric alb, iar zona de contrablat la bucătărie am vrut să o facem mai finuță, dar totuși să păstreze geometria existentă a placărilor. Dormitorul continuă mixul de elemente clasice și industriale, astfel la capul patului a fost realizat un perete de accent cu aspect de beton aparent care contrastează cu verdele încăperii, aceeași nuanță care se regăsește și în bucătărie. Baia păstrează tonul amenajării, aici nu s-a intervenit foarte mult, păstrându-se finisajele pe care dezvoltatorul le-a propus. Pentru că vorbim despre un apartament care are ca scop închirierea, tonul proiectului de amenajare este unul neutru, astfel încât să fie potrivit pentru oricine ar locui în el. Atunci când vine vorba despre finisaje, doar cerul este limita. Casa Magazin a participat în Arad la o întâlnire dintre producătorii de finisaje și profesioniștii din industrie pentru a afla care sunt ultimele noutăți.
Orașele moderne trec prin schimbări, se transformă și se adaptează necesităților actuale ale locuitorilor. În toată această transformare, un oraș trebuie să fie definit de creativitate, iar arhitecții și designerii sunt cei care dau tonul. Tocmai de aceea este important ca profesioniștii din această comunitate să se întâlnească și să facă schimb de idei și informații. Astfel, unul dintre cei mai mari furnizori de finisaje din Arad a inițiat o nouă serie de evenimente dedicată profesioniștilor. Este primul eveniment de acest gen organizat în Arad și dorim să stabilim o nouă conexiune cu arhitecții și cu designerii cu care colaborăm, să le prezentăm produse noi, furnizori noi, să încercăm să consolidăm această relație pe care o avem, pentru că simțeam nevoia de un suflu nou, de o conexiune cu arhitecții și cu designerii din oraș și știm că nu s-au mai făcut astfel de evenimente în ultimul timp. Aradul chiar are nevoie de asemenea evenimente tocmai pentru ca să, unul la mână, să aducă comunitatea designerilor împreună, să ne cunoaștem și noi între noi, că eu nu-mi cunosc colegii de branșă. De multe ori suntem foarte implicați în proiecte și nu ne vedem și e foarte ok să avem acest schimb de experiențe, că până la urmă toți lucrăm în același domeniu și e interesant să facem un schimb de idei. Pe lângă asta e foarte bine pentru că automat ești pus în fața produselor și în fața unor situații, să zic așa, reale și înțelegi cum se produce un produs. Aceste evenimente aduc împreună specialiștii din domeniu, ajutând astfel la coagularea comunităților profesionale. Se creează adevărate hub-uri creative unde profesioniștii pot colabora, devenind un loc cheie unde se nasc și se implementează ideile într-un oraș. Știm produsele, cunoaștem produsele, au venit cu chestii și cu finisaje noi, baterii în ton cu cada, cu finisaje, cu toate combinate între ele. Sunt chiar super entuziasmate de ele. Foarte informativ, foarte multe informații tehnice care ne vor ajuta în viitor la următoare proiecte și, bineînțeles, susținere tehnică per total pe parcursul lucrărilor. Multe detalii estetice care sunt foarte bine primite. Pentru noi designerii e un plus maxim. Pe lângă schimbul de informații și idei creative, furnizorii și producătorii au avut ocazia să prezinte în amănunt produse și tehnologii emergente. Au fost prezentate mai multe produse. Noutatea acestei serii a fost rigola, care se poate atașa la perete cu lumină, iar pe partea de obiecte sanitare au fost prezentate ultimele căzi din anul acesta, care pot fi colorate. We make from hardwood, we made also from MDF, from any kind of thing from wood or diverted from wood. We also worked with plexiglass, with metal, with any kind of products we can work with. For the designer part, we actually did work with a lot of designers in Paris. Most of them were in France. We did work with 2 designers in Romania. Și eu sunt un designer / arhitect care acum împreună cu soția ne construim casa și eu la rândul meu, chiar dacă activez în domeniul acesta, mă ajută să-mi dau un refresh sau un update la informațiile care deja le dețin despre anumite produse sau anumite, să zic, sisteme tehnice care de multe ori poți să le uiți în timp ce lucrezi la diferite proiecte. Acest tip de evenimente sunt un foarte bun concentrator pentru comunitățile profesionale locale și pentru facilitarea networking-ului. De cele mai multe ori aceste evenimente sunt informale și se adresează tuturor nivelelor de experiență profesională, astfel că oricine poate participa și poate genera noi colaborări, relații profesionale sau, de ce nu, chiar prietenii. Că tot am vorbit despre cum ne afectează lumina, astăzi vă prezentăm cele mai noi tendințe estetice pentru corpurile și accesoriile de iluminat. Iluminatul interior a devenit un element cheie în amenajarea spațiilor, fiind un factor important pentru crearea unei atmosfere confortabile și primitoare. Tendințele moderne în iluminatul interior se concentrează pe îmbinarea funcționalității cu estetica, astfel încât să se potrivească stilului de viață și nevoilor fiecăruia. Printre cei mai cunoscuți designeri specializați în sisteme de iluminat sunt cei scandinavi, iar în acest an propunerile lor sunt corpurile de iluminat inspirate din anii 20 și de curentul Art Deco. We started with a very contemporary style, a little bit to the Art Deco style, with black, lots of black, and I mean black is nice, but
with these new products, we want to add some little bit of colors, but not the trending colors, because we don't want to be a trending company. We want to have solid colors, and we work with international designers. I mean, we are a Swedish company, Swedish persons behind the company, but we want more than the Scandinavian DNA, the simplistic. So that's why we also are open for international designers. Iluminatul modern încurajează experimentarea cu diverse stiluri și materiale. Astfel, se pot îmbina elemente vintage cu piese contemporane sau se pot combina materiale tradiționale, cum ar fi lemnul și fierul forjat, cu materiale moderne, precum sticla sau metalul. Această abordare permite crearea unui design unic și personalizat, adaptat nevoilor și gusturilor fiecăruia. Basically, where we come from, we're on the 60th latitude north. So what we do know is darkness. It is out, and for us, I would say that I often say that for me personally, also darkness is more important than light. And a bit what you can see here in the lounge that we made here is the contrast, which is the thing that makes things interesting. And if you look at around the world now, people start to talk about darkness, and of course we are the experts. Chiar dacă vorbim de corpuri de iluminat, și acestea se înscriu în trendurile generale pentru interioare. Astfel, avem o reîntoarcere a culorilor și a formelor geometrice pure din curentul Art Deco, combinate cu simplitatea stilului minimalist. We like color. You feel good about color. You get happy about colors. We sell our lamps in black and white as well, but you get happier about color. And sustainable we like to be, even though we have a lot of colors. We have one lamp, the Pluto lamp, with a sustainable plastic that is totally reused, made from yogurt pots. And we have all our production in Sweden, which is also very sustainable. We don't transport our stuff back and forth unnecessarily. O altă direcție în iluminatul interior are în vedere utilizarea corpurilor subtile. Acestea se integrează discret în decor, punând accentul pe lumina în sine și nu pe aspectul fizic al sursei de lumină. In lighting, when you design a space like this, of course there's the whole design, all the beautiful pieces, but with light you can paint the space with light. Yeah, so you make some place with a little bit more light, then you make something dark, which makes a dynamic and makes contrast for it, and makes it more interesting. One thing that you can see here is that we've incorporated quite a lot of light into the fixed furniture. So there's in the furniture there's light, which makes your requirements for general lighting a lot less. So you don't have to light the whole space just to be able to see what's in the cabinet. And also it makes, using surfaces to light them, it makes for a good feeling. Corpurile de iluminat minimaliste pot fi suspendate, montate pe perete sau pe tavan și pot fi integrate în mobilier pentru a sublinia diferite zone ale încăperii sau pentru a crea efecte de lumină și umbră interesante. Din moment ce există pe piață atât de multe materiale întrebuințate la confecționarea ferestrelor și ușilor, în reportajul următor vă explicăm care sunt avantajele oferite de tâmplăria din aluminiu. Unul dintre cele mai importante elemente constructive îl reprezintă sistemele de tâmplărie. Sunt nenumărate posibilități în ceea ce privește materialul pentru producerea acestora, dar în prezent, cele mai performante sisteme sunt realizate din aluminiu. În acest context, am stat de vorbă cu reprezentanții celui mai mare producător de sisteme și profile din aluminiu, care ne-au explicat care sunt avantajele acestora. Suntem parte dintr-un grup la nivel internațional prezent pe toate continentele, furnizor de sisteme arhitecturale din aluminiu. În România, compania este prezentă de peste 25 de ani, fiind lider de piață încă de la venirea în România, și menținerea acestei poziții de lider se bazează pe câțiva piloni. Compania a fost prima care a creat o rețea de distribuție națională, oferind consultanță pre- și post-vânzare și a investit în dezvoltarea comunităților locale.
Aluminiul este un metal cu proprietăți mecanice excelente care a revoluționat numeroase sectoare. Chiar dacă este mai ușor decât alte materiale, are o rezistență mecanică sporită, nu este afectat de coroziune și are costuri aproape zero pentru mentenanță. Mai mult, este 100% reciclabil. Sustenabilitatea este o direcție importantă pentru grupul nostru și în ultimul an 70% din producția de aluminiu s-a bazat pe aluminiu reciclat. Aceasta înseamnă un consum doar de 5% de energie din cât ar fi reprezentat un consum aferent aluminiului primar. Profilele din aluminiu sunt folosite atât pentru case, clădiri de birouri sau proiecte arhitecturale complexe. Sistemele de tâmplărie din aluminiu oferă posibilitatea realizării de suprafețe vitrate mari, folosind profile înguste. Astfel obținem un design minimalist, în acord cu trendurile arhitecturale actuale. Un alt argument este varietatea de tipologii pe care le putem realiza, de la clasicele deschideri batante, la deschiderile pivotante, culisante sau armonice. Tâmplăria din aluminiu este o soluție practică pentru orice construcție modernă sau pentru reamenajarea construcțiilor vechi. Aceste sisteme au o calitate superioară și, de asemenea, un nivel foarte ridicat de izolare termică și fonică, fiind recomandate pentru clădirile verzi și pasive. Toate sistemele noastre sunt testate și certificate de către institute cu notorietate internațională, AFT Rosenheim din Germania și Institutul pentru Case Pasive Darmstadt, Germania. Unul din punctele noastre forte este echipa de cercetare-dezvoltare. Ce poate fi mai simplu decât să arătăm cum arată un profil simplu, așa cum se făcea tâmplăria acum 20 de ani, și cum arată astăzi un profil care înglobează tehnologie în interior și noi, practic, nu vedem ce se află în interiorul profilului, dar toate acestea contribuie la o etanșietate și o eficiență energetică ridicată. Profilele din aluminiu sunt foarte versatile, astfel avem gama Smartia, care oferă soluții pentru toate categoriile de sisteme la un raport excelent preț-calitate. Gama Supreme cuprinde cele mai performante sisteme destinate în special zonei rezidențiale de lux. Poate cel mai spectaculos sistem dezvoltat este cel culisant, ale cărui profile perimetrale sunt complet ascunse în zid, cu un aspect minimalist care se înscrie perfect în tendințe. Nu în ultimul rând, sistemele de aluminiu nu sunt reprezentate doar de ferestre și uși, ci permit crearea unui număr mare de construcții arhitecturale. Un alt avantaj al profilelor de aluminiu este gama extrem de variată de finisaje și culori în care pot fi realizate. Profilele din aluminiu pot fi vopsite într-o varietate foarte mare de culori. De asemenea, textura culorii poate să fie lucioasă, mată sau structurată. Putem realiza profile vopsite imitație de lemn sau profile anodizate. Vopsirea se realizează în România. Avem cea mai modernă vopsitorie în câmp electrostatic din România, care este certificată la nivel european. Din dorința de a extinde același tip de finisaje de pe fațade și în proximitatea locuinței, a fost dezvoltată gama Outdoor, care cuprinde sisteme pentru garduri, porți batante sau glisante, balustrade, pergole cu lamele fixe sau reglabile, sisteme de placare pentru fațade. Dacă nu știați, aluminiul este cel de-al treilea cel mai întâlnit metal din scoarța terestră. Este un material ecologic ce poate fi reciclat continuu, păstrându-și caracteristicile fără niciun fel de risc de degradare. De multe ori lăsat pe ultimul plan, iluminatul ar trebui să fie unul dintre primele aspecte la care ne gândim atunci când realizăm un proiect de amenajare. Valoarea estetică a luminii reprezintă un concept fundamental în designul interior pe care vă explic imediat. Lumina este mai importantă pentru corpul nostru decât ne-am imagina, iar dacă nu primim suficientă, tehnologia ne poate ajuta. Hai să vorbim puțin despre lumină. Și cred că foarte mulți dintre voi știu, da, ce, nu știu ce e lumină, mama, acasă eu un spot, o lustră, o nu știu ce vioză. Păi nu e chiar așa. Noi, arhitecții, avem în cap un lucru care se numește lumină arhitecturală. Te gândești, mamă, ce nume fancy, lumină arhitecturală. Da, trebuie să înveți un lucru foarte clar. Există lumină decorativă și al doilea este acea lumină arhitecturală, da, lumină arhitecturală, care are mai multe niveluri de, să zicem, de control. Astăzi, fără un specialist, nu ai cum să-ți faci lumină arhitecturală în casă. Nu ai cum să prognozezi acele scenarii de lumină.
Ca să înțelegi mai bine, un interior în care te simți bine trebuie să ofere comoditate. Într-o amenajare funcțională, iluminatul este componenta care influențează mai multe aspecte, subliniind trăsăturile estetice și model în scenariile de utilizare a spațiului. Ce e aia scenarii de lumină? În primul rând este cum îți petreci timpul acasă. De exemplu, dacă tu ai un scenariu romantic, da? Ce e cel un scenariu romantic? Vrei să ai o lumină puțin ascunsă, prin spate, să nu te orbești, poți să la un film, să pui o lumânare pe centrul mesei, sau tu ai, să zicem, regimul petrecere. Știi, ce înseamnă regimul petrecere? Scenariul petrecere. Bă, îmi vin prietenii, îmi trebuie să fie pornită toată lumina peste tot, să am și scafa, și lustra, și tot trebuie să lucreze și mai vreau să fie și RGB, poate culori mov sau culori roz, sau scenariu, să zicem, de zi, sau de seară, sau de rutină. Un scenariu 1, 2, 3 în care conectează anumite surse de lumină în spațiu și ele generează un anumit scenariu dorit de tine, care l-ai gândit din timp și pentru asta ce îți trebuie? Îți trebuie surse de lumină. E vorba de ce face acest spot. Și de ce avem aici acest, uite, dacă fiți mai aproape, este un fagure din metal, pentru că el are o sursă de lumină și unghiurile la această lumină pot fi 15 grade, 30, 45, 90, 120. Deci este unghiurile cum este lumina difuzată sau organizată. Gândește că există unghiuri de lumină. Rămâne cu ideea asta în cap. Unghiuri de lumină. De ce? Pentru că dacă vrei să luminezi o piesă, acest pătrat aici, de la o înălțime de 3 metri, trebuie să ai un unghi de 10 grade ca să-ți lumineze exact această lumină. 2. Temperatura. Există temperatura rece, caldă. Și băi, cum vorbești de temperatură rece, caldă când vorbim despre lumină? Păi da, este acea emoție care ți-o generează sau ce simți tu când vezi o lumină caldă. Și așa plecăm de la 1800 de Kelvin și ajungem la 6000 și cel mai des utilizate sunt 2700, cel warm white, acea lumină albă și caldă, zice warm white, acel 2700-3000 de Kelvin, da? Uite o diferență, de exemplu, aici lumina este caldă, 2700 și când mă mut aici, lumina mea este deja rece, este o lumină de zi. Ei, aici e diferența. Și da, ele trebuie să fie gândite pentru scenariu. Dar ca să facem acest lucru, să înțelegi, dacă nu te-am zăpăcit încă, hai într-un lighting experience. Nu ratați episodul următor în care vom merge în laborator pentru a putea experimenta lumina în diverse scenarii cu ajutorul ultimelor tehnologii de control. Acestea au fost subiectele de astăzi. Sper că v-au inspirat și v-au fost de folos. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, unde urc în fiecare săptămână un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune prezentată de MAM Bricolaj, Pastel Ceramica, Alumil, eficiență termică și confort, design radar iluminat arhitectural.